Intrat în lupta pentru play-off? Nu am intrat în lupta pentru play-off. Șanse matematice sunt foarte, foarte mici, dar încă mai este o speranță cât de mică. Noi luptăm la fiecare meci să luăm cele 3 puncte și după aceste două meciuri care au mai rămas, vedem unde ne situăm. Ce șanse sunt mai mari? Voi să intrați în play-off sau Petrolul să se salveze la retrogradare? Nu știu, nu mă puneți pe mine să fac comparațiile astea, dar sincer mi-aș dori ca Petrolul să se salveze, pentru că este o echipă o echipă de tradiție în fotbal românesc. Ați văzut și galeria a venit în număr mare la stadion și eu, sincer, mi-aș dori să salvez. Până la urmă, golul e marcat din penalti sau din acțiune? Am avut noroc. Dacă nu ai noroc, e imposibil să marchezi, așa că mă bucur că am marcat și că echipa a câștigat astăzi. O sărbătoare de Valentin Day. Da, ce să zic? Pentru cui dedici victoria? Măi, familiei mele și prietenii mele, cu siguranță, și bunicii mele care e acolo sus și veghează asupra mea. Sărbătoriți? Cu siguranță o să sărbătoresc, o să ies în oraș, nimic mai mult. Ești cu gândul și la echipa națională? Da, voi sta cu gândul la echipa națională atâta timp cât voi avea șanse. În primul rând să fiu sănătos, să joc cât mai bine la Craiova, echipa să meargă din ce în ce mai bine și atunci cred că voi avea șanse să merg la următoarele meciuri amicale și după aceea la campionatul european. Terenul? Terenul, ați văzut și dumneavoastră, a fost unul foarte greu și cred că jocul a suferit puțin. Noi pregătisem altceva, dar mă bucur că am fost mai pragmatic și am câștigat astăzi. Pentru tine, care a fost surpriza etapei de astăzi? Surpriza etapei? Etapa Victoria Pandurilor? Nu știu.